Bine v-am găsit la un nou vlog pe acest canal. În vlogul de astăzi vreau să fac un review la produsele care le-ați văzut în descriere. Mai exact, un Achiris Vega, un mouse Achiris Polaris, iar acel mousepad mirobolant care nu mai are nevoie de nicio introducere. Așa că astăzi, pe lângă review, vreau să fac și un game test, pentru că nu vreți numai să le vedeți, ci vreți să vedeți până la urmă și cum se mișcă în joc, pentru că până la urmă le luați, da, și pentru că arată superb, după cum bine ați văzut și cred că le-ați și văzut în poze la toți vloggerii la YouTube, RTK. Dar până la urmă, ce contează cel mai mult este cât de confortabil e și cum se mișcă. Pentru că până la urmă, când ești gamer, asta te interesează cel mai mult, zic eu, pentru că și eu mă joc jocuri, adică dacă credeți, să nu credeți că eu fac numai vloguri, și eu mă joc jocuri cu prietenii, și eu sunt pe calculator, adică să nu credeți că sunt numai cu vlogul, așa că aș putea să dau o părere destul de bună pentru că sunt de ceva ani în acest domeniu. De asemenea, vreau să vă zic că aveți toate produsele care le am eu, linkul în descriere le aveți de la băieții de la Achiris, cu toate produsele care le am eu și vă sfătuiesc să vedeți videoclipul până la capăt ca să vă faceți până la urmă o impresie despre cât de bune sunt produsele de la Achiris și mai ales astea care le fac eu un review. Bun, zic că ăsta nu e niciun green screen, efectiv eu sunt acum afară pentru că vedeți aici că arată foarte frumos. Haideți să trecem înăuntru, că eu congelez aici, zic. Aici avem produsele de la Achiris, adică mai exact, căștile Achiris Vega, mouse pentru Gravity și, bineînțeles, mouse-ul Polaris, care mie, efectiv, îmi place la nebunie, efectiv, de-abia aștept să-l încerc. Efectiv, pe ăsta e, l-am bochit de nu știu cât timp, cred că de câteva luni tot voiam să-l iau și, în sfârșit, îl am. Bun, haideți să nu mai stăm pe gânduri și să începem cu mouse-ul, pentru că cred că ăsta este cel mai așteptat și de mine și de voi. Așa că haideți să dăm drumul. Bun, am aici... Opa, avem aici carambitul, ăsta o să fie carambitul oficial de deschidere la mine pe canal, să le înțelegem, îl ținem de aici frumos și se deschide așa fain. Aici o să tăiem aici afișul, bun, bun, pam și stați, pam, perfect. Așa, și deschiderea mare. Ia să vedem ce avem aici. Weapons of mass pwnage inside. Mamă, te și avertizează, ce mișto o să fie, ești nebun. Bun, hai să vedem aici. Haide să desfacem, cred că se desface așa, nu? Da, ce avem aici? Invers, ok. Ce avem aici? Thank you for handpicking the Polaris to be our fragging mouse of choice. Bun, bun, bun. Foarte frumos din partea lor că ne-au pus și un bilețel. Welcome to the field of Achiris. Foarte tare. Și aici... What? Avem acții builde. Nu pot să cred. Mamă, și astea sunt pentru... Astea sunt din aia de touch. Sunt de touch din aia mai bun. Se simte așa de stil, de metal. Și astea se lipesc pe mouse, cred. Mamă, cât de mișto. Aici avem și... acții buildele clasice, care cred că vin cu orice mouse. Astea, instrucțiile de la Polaris. Și avem mouse-ul, mamă, cât de frumos e, mai frumos ca în poze. Avem aici încărcătorul, care vine de bază, pentru că ăsta e un mouse wireless, în caz că nu știi, mă rog. Există și o variantă prin cablu, dar asta e varianta wireless. Bun, ăsta este cablul de încărcare, îl punem și pe ăsta aici. Avem aici... carcasa de open. Avem aici foarte frumos ăsta pus ca să fie anti-shock pe parcursul delivery-ului. Și avem aici... What? What? Ce avem aici? Ce avem aici? LOL! N-am mai văzut așa ceva la niciun mouse. Nu pot să cred și la asta bănuiesc că trebuie să faci așa. Mamă, cât de tare! Asta o scurez mouse-ul dacă se pune praful. Pe spate aici avem și stick-ul pentru wireless charge. Opa, era să cadă. Avem aici stick-ul pentru wireless charge. E foarte mișto. Adică are aici și semnul pe el de Achiris. Și ăsta te plictisește, ăla e lângă tine. Se încarcă meciul la CSGO. Pam, pam, două pe stânga, două pe dreapta și gata, e curat. Mamă, ce tare mi se pare românul. Știți cât apreciază așa ceva? Păi da, după ce dai banii pe un mouse... Orice român ar aprecia așa ceva.
Dăm și pe camera aici, mamă, ce mișto e. Holo, holy. Avem aici ăsta. Acum nu știu că dacă e conectat la mouse, dar aici am un buton de on-off. Și? Mamă, cât de mișto e. Mamă. Chat? Nu mai merge? L-am stricat deja? Așa. Mamă, uitați, vezi cum... Dar cred că nu-i conectat. Îmi face asta semne că nu-i conectat. Așa. Îmi face semne că nu-i conectat. Bun, haideți că o să umblăm cu el când ne conectăm la calculator. Haideți să continuăm. Bun, băieți, avem aici mousepad-ul Gravity. Oh my god, cât de greu e. Gravity, e greu. V-ați prins? Nu v-ați prins. Bun, asta o să ținem asta așa, safe. Avem aici lipiciu și the most satisfying thing in the world. Pac. Nu-mi zic că mi s-a tăiat. Da, ba, da, ba, da. Să cum să nu se taie, mă, cum carambitul nostru. Și aici... Și... Pac, taie-te, așa. Și acum... Marea desfacere, avem aici Achilles Gravity, oh, avem aici, zici că e un rulo, scoatem afară, mamă cât de mare, wow, mamă și cât de soft e, mamă, eu am un mousepad abraziv, cumpărat de pe EMAG, deci am un mousepad abraziv, știți cât de fin e ăsta? La atingere, oh my god. Hai să-l punem pe asta albă, că tot e foarte mare. Am înțeles că este varianta extra large, după cum vine, scrie și acolo. Așa că haide să-l întindem pe masă. Bun, și cam așa arată și cu mousepad-ul pus. După cum bine vedeți, e efectiv cât toată masa asta de mare. Adică, băieți, când au zis extra large, apă extra large. Cum adică să nu fie asta extra large? Adică, ca să înțelegeți, pe lângă cutia asta, uitați cât e. E... Fă, o loc de mare. Păi și dacă tot e așa de fin și, mamă, stați așa că am aici mouse-ul. Uitați cum s-ar vedea. Cât de mișto e și cât de fin se duce. Pe al meu imediat se pun scamele. Mamă, dar ce înseamnă un mouse pe de calitate. Mamă, deci nu e adevărat cum fuge mouse-ul. Ia, uitați. Uitați cum se duce. Pac. La al meu numai atâta, trebuie să-l împing și se duce până aici. Pe ăsta se duce, zboară! Cred că duc până asta până aici. Ia uitați. Se tot duce, e foarte mișto asta. Ai o comoditate în secunda în care faci stânga-dreapta pentru ea cu sensibilitatea mică. Ai o comoditate foarte mare când faci așa, ca să zicem pe CS, ai nevoie de sensibilitatea mică. Trebuie să faci așa. Mamă, dar știți cât de fin se simte totul? Mamă, holy! Adică simt aici înăuntru ceva greu, adică se lasă mișto. Avem aici carambitul, aici bănuiesc că și ăsta are, și ăsta are, da, bineînțeles, și ăsta are aici lipici. Perfect, scoci. Mamă, ăsta se deschide invers, ești nebun? Am înțeles că are și o surpriză în el. Wow, ce asta? Ok, to the sound of Achilles. The Vega to be a dependable gaming headset. Wow. Avem aici astea. Wow, avem aici pe lângă stickerele care sunt aceiași. Am primit în plus încă un mousepad. Nu pot să cred. Ăsta e primit gratis, bănuiesc, la pachet. Mamă, cât de mișto, să zicem că nu ți le-ai luat pe ăsta. Și te rog, numai că știi, ai primit și un mousepad micuț. Dar e mousepad, tot ce contează e că ți-a dat un gift în plus, mamă, ăsta îl pun, uite așa. Asta zic chiar. Mouse-ul avem aici și ăsta e la fel de, ăsta e la fel de bun, aceeași calitate, numai că e alt design și ăsta e mai mare. Avem, oh, oh, banu, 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 ce e asta? Wow, ce e asta? Oh my god, nu pot să cred, avem un stick. Da, ăsta este stick-ul în care se, este... Ăsta este stick-ul în care este stocat instalerul pentru driver pentru căști, în caz că nu vă merge. Și ăsta am înțeles că are 2 giga, scrie pe site ăsta dacă vă cumpărați căștile. Da, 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 am uitat eu că există ăsta, e foarte mișto. Și pentru 2 giga, pentru niște poze, să zic, făcute cu telefonul, e foarte bun. Adică vă puteți pune aici foarte frumos ăsta, 2 giga aveți ăsta la voi. Da, mie mi-e cam mare, cam mâna mică, dar... Asta e partea a doua.
Bun, haide să îl prindem ăsta înapoi foarte frumos. Pam, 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 pam. Așa. Și avem căștile. Mamă, cât de soft se simt! Nu mai este nimic aici. Haide să punem astea înapoi. Și aici avem căștile. Mamă, miroase a nou, ești nebun. Mamă, cât de bine miroase. Wow, alo. Și asta e făcut dintr-un... așa, parcă dintr-un metal, dar nu-i metal, e un plastic tare, un plastic calitativ. Ia auziți cum se simte. E un plastic calitativ. Și de astea nu mai zic în secunda în care eu să zic în vacanță și să stau cu orele la calculator. Uitați cât de moale e puful ăsta, e de vreo 5 cm, 4 cm puful ăsta și uitați cât de moale este. Și nici nu se gărcește aici când știți că dacă îl puneți foarte mult, aici se fac niște, așa, niște riduri, să zic. Și aici nu există chestia asta. Ce avem aici, o să testăm și asta, adică nu avem cum să nu testăm chestia asta. Microfonul, care e foarte mișto, din ce am înțeles, se aude foarte bine. Care se bagă și înăuntru, nu cred așa ceva, uitați-vă puțin. Deci se bagă înăuntru, se poate scoate când vorbești, să zicem că ai terminat de vorbit pe Discord. Pac, l-ai pus înapoi și am terminat. Cât și aici, sus, pentru comoditate maximă, avem un puf care să țină capul, aici la tâmple și... de asta nu mai zic, ăsta e extrem de mare. Ce scrie pe cutie că este deep bass, adică nu e numai pentru gaming și este 7-1 round, în caz că nu știați. Adică dacă sunteți într-un joc cum ar fi Fortnite și unul e în spatele vostru, voi să-i auziți că e în spate, nu o să-l auziți în ambele căști, înțelegeți? Și pe lângă asta are și deep bass, adică poți să asculti o muzică la o calitate foarte înaltă și să zică, bai să zic, EDM sau... feluri din astea de muzică de antolgen și îți trebuie un bas puternic, îl are și low, așa că căștile astea sunt foarte bune și dacă vrei să asculti muzică și dacă vrei să te joci. Iar acum partea mult așteptată, haideți să mergem și să le testăm până la urmă, să mergem și să le testăm la calculator, să facem niște gaming, să jucăm niște jocuri pe ele și să vedem cum sunt toate aliniate. Am ajuns în cameră, cam așa arată setup-ul meu de gaming, adică un mini setup aici, îmi editez vlogurile și din când în când mă joc, adică nu cine știe ce. Aici, după cum bine vedeți, e mouse-ul care se vede efectiv mirobolant, tastatura mea care nu mai știu ce firmă era. Aici avem primul joc cu care o să începem și căștile care efectiv, uitați-vă cât de mișto se văd. Mi le-am montat și am ascultat o piesă, n-am putut să mă abțin și vreau să vă zic că se aude efectiv demențial. Acum nu o să auziți efectiv cât de bine se aude, dar vreau să fac un gameplay test pentru mouse și în caz că n-ați realizat deja, uitați puțin cum se vede acest mouse pe biroul meu, adică all about gaming, e prea mișto, adică aici avem și încărcătorul pentru mouse dacă se descarcă. Și, bă, eu zic că a ieșit extrem de bine tot setup-ul ăsta. Scrieți în comentarii ce credeți despre el și dacă vă place. Iar dacă sunteți activ și mă susțineți și pe mine și pe echipa Achilles, vom face un giveaway, posibil, un posibil giveaway, atenție, în care vom da giveaway ori un mouse, ori o cască, ori o carcasă, ori ceva. Așa că, haideți să nu mai stăm la gânduri și haideți să intrăm pe joc. Bun, băiți, am ajuns și pe foaia după cum bine ați văzut. Aici vom face game testul, care o să fie foarte mirobolant, cred, și îmi imaginez după cum văd cum fuge mouse-ul ăsta, nu mai am nicio întâmplă, adică nu se miște și vreau efectiv neapărat să văd și cum se aud căștile astea, pentru că vreau să am și eu, în sfârșit, o calitate la 7-1 round pe care eu, sincer, n-am avut în viața mea căști 7-1 round. Mi se pare mirobolant. Ok, ați văzut asta? Cum a tras băiatul ăla de acolo?
că atras către cineva, lor. Let's see. Măi, și îmi place chestia asta cu live-ul. Mi se pare cea mai bună invenție făcută de vorba în chestia asta cu live-ul. O, mi se pare bine. Văd pe cineva? Acolo? Mi se pare că am văzut pe cineva acolo. Mă, vreau să mă lupt cu niște. Ce-i aia? LOL. Bună. Vrei să mă mănânci? Vrei? Cred că nu vrea, dar nici nu vreau să mă apuc ea, sincer. Adică n-am văzut. Ba da, vrea. Ok. Da, vrea 100%. Ok, haide să nu ne apucăm de dinozaur aparent. Oh, lau! L-am apucat și aici. Este un teren în care nu poți să stai liniște niciodată. Așa, nu. Cine m-a pus pe mine să mă bag? Fugi.
Lol, deja 999 mets. Ok. Let's go. Wow, chest. Ce e asta? Flare gun. Wow, ce tare e asta. Și de reveal bănesc. Mișto. Ca de obicei, ceva trebuia să se întâmple și mi s-au părut fișierele, așa că îmi pare rău, dar da, nu se mai vede sfârșitul gameplay-ului. Hai să trecem mai departe. Tocmai de-aia nu fac eu gaming. Cam acesta a fost vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut review, sper că v-a plăcut game testul. Sper să vă duceți în link-ul din descriere și să vedeți și voi care este ideea cu aceste produse. Iar noi ne vom auzi ca de obicei în vlogul viitor. Nu uitați, aveți link-urile în descriere. Vă pup și ne auzim. Ciao!